Ok. Salutare și bine ați venit la un nou episod din Clash of Clans. De data aceasta cu un level mult mai mare. Barbarian King de levelul 1. Dar în primul rând o să dau un atac live. Să vedeți cu ce strategie atac. Deci nu am full pentru că am donat. Normal erau 23 de Wiz, 12 giganți, 19 arcași și un healer. Mi-mi place foarte mult această strategie. Și haideți să începem. Putem să luăm. Vreau și dar. Asta e bun. Chiar foarte bun. Să nu arăt pe mic, pentru că nu. Ok, deci posibil să-i facem. Chiar dacă mi-a murit King-ul. Păcat. A fost un om bun. Mă mir că încă putem să-i creăm, nu-i fac. O, ba da! A, nu. Nici n-am cum. Dar i-am luat destul de mult. Dar și vreau să vă mai arăt niște atacuri. În primul rând am intrat în alt clan. Cu niște prieteni. Și ce să vă mai spun? Haideți să vedeți pe am filmat o dată. Și nu... Adică s-a închis filmarea. Și v-aș ruga să lăsați un like. Să strângem cât mai mult pentru revenirea mea la Clash of Clans. Pentru că m-am ținut foarte mult de joc. Bă, mi-am pus... Ok. Aici vreau să vă arăt pe... Să că nu știu la care am dat, de mult de grămadă. Dar hai să pun de pe acesta să vedeți cam cum merge strategia. Deci
baza este să ai mai puțin defensori. După cum vedeți, am intrat aici cu giganții. Rage spell ca să intre mai repede, ca să pot pune healer-ul, să dea boost. Și până acum giganți nu mai de mulți. Să vă mai arăt, mie nu-mi plac episoadele lungi de Clash of Clans, așa că ne revedem data viitoare cu un nou videoclip. Și da, cred că o să apară mai mult în timpul în zilele astea, pentru că eu n-am ce face. Și cred că o să vedeți ceva vloguri. Dar până data viitoare îi vă urez baftă la școală, la tot ce mai aveți voi și pa!